Republica Moldova continuă să facă față presiunilor externe semnificative, în special din partea Rusiei, menținându-și parcursul democratic și pro-european. Alegerile prezidențiale recente și referendumul au demonstrat angajamentul ferm al moldovenilor, atât din țară cât și din diaspora, de a-și apăra democrația și viitorul european în cadrul unei campanii intense de influențare externă. Ministrul Afacerilor Externe, Mihai Popșoi, a declarat într-un interviu pentru CNN că, deși votul la alegerile și referendumul de duminică a fost unul strâns, acesta reprezintă o sărbătoare a democrației. Unul dintre factorii cheie care au influențat rezultatul alegerilor din 20 octombrie, susține șeful diplomației de la Chișinău, a fost votul moldovenilor din diaspora, care a jucat un rol decisiv în menținerea parcursului pro-european. And despite the Kremlin's assault on Moldovan democracy, în pofida atacurilor Kremlinului asupra democrației moldovenești, aceasta a rezistat și a arătat lumii întregi care este voința poporului. Iar situația de securitate va continua să fie una complicată, dar instituțiile noastre sunt din ce în ce mai pregătite, mai capabile să apere Republica Moldova. Și aceasta este o dovadă a rezistenței țării noastre și a poporului nostru. Le suntem recunoscători cetățenilor noștri pentru acest lucru, dar și partenerilor internaționali pentru sprijinul acordat.